Vibrațiile care apar în timpul frânării pot avea efecte neplăcute. Fie că suntem pe pista de curse, în spațiu de frânare sau cu mașina personală pe serpentine, putem fi puși în situația în care, când vom apăsa frâna, o să simțim vibrații în volan. Salut! Sunt Iosif Ferenții. În episodul de azi vom vorbi despre vibrațiile care apar în timpul frânării. Mulți dintre noi, când am condus mașina, am simțit acele vibrații în timpul frânării. Dacă nu ne-am speriat, ne-am întrebat: de unde apar aceste vibrații? Una dintre cauzele principale ale vibrațiilor în timpul frânării este deformarea discurilor de frână. Situațiile în care discurile de frână se pot deforma când conducem mașina vor fi cele în care frâna este supra-solicitată sau componentele sistemului de frânare vor fi supuse unor condiții extreme. Discurile de frână se pot deforma când o mașină coboară o pantă abruptă, virajată, iar conducătorul auto folosește foarte mult frâna. Datorită frânărilor succesive și la intervale scurte, discurile se vor supraîncălzi, putând ajunge la temperaturi foarte ridicate. Asta nu ar fi o problemă, deoarece discurile de frână sunt proiectate să reziste la temperaturi ridicate. Problema apare în momentul în care conducătorul auto decide să oprească mașina imediat după coborârea pantei, menținând pedala de frână apăsată. Nemai având răcirea forțată a curentului de aer din timpul mersului, discul de frână se va răcine uniform în zona plăcuței și există posibilitatea deformării discului. O altă situație în care discurile de frână se pot deforma este atunci când, după supra-solicitarea frânelor, mașina va trece printr-o baltă de pe drum sau, oprind în parcare, te gândești: frânele sunt prea fierbinți, hai să le răcesc cu un pic de apă. Una dintre metodele de verificare a discurilor de frână este cea de pe standul de frânare. Putem verifica deformarea discurilor de frână cu ajutorul standului de frâne, activând modulul de măsurare a ovalității discurilor. Cu ajutorul acestui procedeu, putem măsura abaterile discurilor de frână, să vizualizăm valorile afișate și de asemenea să tipărim fișa de verificare cu valorile măsurate. Putem vedea pe aceste diagrame abaterile măsurate ale discurilor de frână. Astfel, avem confirmarea că discurile de frână sunt uzate și pot provoca vibrații în momentul frânării. Verificarea discurilor de frână se poate realiza și cu acest dispozitiv dedicat. Cu ajutorul acestui dispozitiv, vom fixa discul de frână între cele două componente. Apoi, folosind cele două ceasuri comparatoare, vom măsura abaterea planetății discurilor de frână. Procedura implică măsurarea în 8 puncte pe ambele fețe și notarea abaterilor pe diagrama de verificare. La final, având datele de pe diagramă, putem determina abaterile maxime și compara cu datele furnizate de producător. Desigur, procedurile pentru verificarea discurilor sunt mai multe. Azi am văzut doar 2 dintre proceduri, din care putem trage concluzia dacă discurile sunt în regulă sau nu. Sunt situații în care avem vibrații în frânare chiar și după montarea unor discuri noi de frână, deoarece la montaj nu s-au respectat toți pașii. După cum se poate observa pe cadranele ceasurilor comparatoare, acest disc nou are abateri. Unul dintre motive ar putea fi impuritățile dintre butuc și disc. Haideți să vedem dacă avem astfel de impurități și în cazul nostru. În primul rând o să demontăm discul de pe acest aparat de măsurat. Se pare că am avut o impuritate. Această hârtiuță, care a fost pusă de către colegii mei pentru a simula orice impuritate care se poate găsi între disc și butuc în cazul în care butucul nu este curățat. La montajul discurilor de frână trebuie să urmăm câțiva pași importanți. Degresarea discurilor de frână, curățarea butucului roții, măsurarea cu ceasul comparator al butucului roții, montajul discului și a șurubului de asigurare, verificarea, curățarea și ungerea culisantelor în funcție de etrier, curățarea ghidajelor etrierului, montarea plăcuțelor de frână și a etrierului, strângerea roții la cuplul prescris. Concluzia acestui episod este verificarea și montajul corect al discurilor de frână
pentru a evita apariția vibrațiilor din timpul frânării. Pentru mai multe informații tehnice, dați un click pe linkul de mai jos. Dacă v-a plăcut acest episod, dați un like. Așteptăm mesajele dumneavoastră în comentarii. Dacă nu ați făcut-o încă, dați un click pe butonul de abonare. Până data viitoare, țineți aproape!